piept de pui, 4 cartofi tăiați bucăți mai mari, o ceapă și 3 roșii cuburi, cel mic de usturoi și 2 foi de daftin, 2-3 linguri de ulei, sare și piper, pătrunjel proaspăt tocat. Cam așa arată atunci când este la călit. Vom adăuga și cartofiorii. Am adăugat și cartofiorii, după cum se vede. Vom lăsa puțin la călit. Cam așa trebuie să arate tocănița. După cum putem vedea, tocănița fierde, arată foarte bine și un miros foarte plăcut. Tocănița este gata, după cum vedeți. Poftă bună!